Îmi este dor de Tine, Doamne, de cerul necuprins, într-o piatră de safir. Mi-e dor de lumina sfântă a soarelui neîncăput, nu de moneda acoperită cu praf galben, care pretinde a fi aur. Mi-e dor de calea stelară parcursă de magii răsăritului. Mi-e atât de dor de un potir cu sânge scump, schimbat pe un pocal de răutate. Astăzi oamenii schimbă trupul Mântuitorului pe o bucată de carne, aghiazma pe țuică, grâul pe neghină, iar viața veșnică pe o clipă de desfătare. Unii privesc în ochi pentru a vedea falsitatea genelor și tot mai rar pentru a-ți vedea sufletul. Unele suflete răspândesc aromă de mir, iar altele izuri de mucegai. Buzele unora sunt mire de mai, iar ale altora roi de minciuni. Mi-e dor de cuvântul Tău, Doamne, care adevăr este. Mi-e dor de pacea serafimilor, de vocea heruvimilor zburată din zilele noastre. Mi-e dor de curățenie, de smerenie, de sfințenie. Mi-e dor de Tine, Doamne.